Dragii mei, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Azi pregătim niște chifteluțe de dovlecei foarte fragede, suculente și cu un gust extraordinar de bun. Rețeta este foarte rapidă și ușoară, așa că vă invit să rămâneți până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. În continuare vă las și lista cu ingredientele necesare, o puteți vedea atât aici pe imagine cât și în descrierea acestui videoclip. Eu la această rețetă am folosit dovlecei din varietatea aceasta verde sau varietatea zucchini, cum se mai cunoaște, dar puteți să folosiți foarte bine dovlecelul alb, cel pe care îl cunoașteți dintotdeauna. Am spălat înainte dovleceii, apoi i-am tăiat la ambele capete, după care i-am și decojit pentru ca chifteluțele să aibă un aspect mai plăcut, deoarece, având coaja verde, ele vor ieși foarte închise la culoare. Dacă doriți, puteți să lăsați dovleceii și cu coajă, nu este niciun fel de problemă. După ce am terminat de decojit ambii dovlecei, i-am trecut prin răzătoare, prin partea aceea mai mare, partea cu solzi a răzătoarei. Apoi peste dovlecei răzuiți am adăugat o linguriță de sare, am amestecat foarte bine și am lăsat să se odihnească aproximativ 10 minute. Sarea va acționa asupra dovleceilor pentru ca aceștia să scoată cât mai multă apă din textura lor. Dacă vom elimina cât mai multă apă din dovlecei, atunci vom folosi mai puțină făină și pezmet pentru a îngroșa compoziția. Iar după 10 minute dovlecelul și-a lăsat destulă apă, eu am să-l transfer acum într-o pânză curată. Puteți să folosiți și un prosop curat de bucătărie. Cu ajutorul acesteia îl voi stoarce foarte bine. Eu am pus jumătate din cantitate, am stors bine dovlecelul, după care l-am transferat într-o farfurie, apoi am făcut același lucru și cu cealaltă jumătate a dovlecelului răzuit. Strângem pânza sau prosopul în care am pus dovlecelul, răsucim și stoarcem foarte bine. Și după cum vedeți, dovlecelul și-a lăsat destulă apă. Dacă nu îl stoarcem foarte bine, atunci vom adăuga multă făină sau pezmet și chifteluțele nu vor mai ieși atât de suculente. Peste dovlecei răzuiți și storci vom adăuga acum 2 ouă, peste care vom pune și un praf de sare, dar foarte puțin, pentru că dacă vom adăuga mai multă sare, dovleceii vor continua să își lase zeamă în castron. Și ținem cont că ei deja și-au luat gustul de sare din cea pe care am adăugat-o înainte. Punem și piper măcinat după gust. Adăugăm și 2 căței de usturoi pe care i-am trecut prin presă sau i-am pisat înainte. Și pentru ca chifteluțele să aibă un gust cât mai plăcut, adăugăm și puțin cașcaval răzuit. Amestecăm totul foarte bine cât să obținem o compoziție omogenă. Adăugăm pezmetul și continuăm să amestecăm, așa ne vom da seama de consistența compoziției și de câtă făină vom mai adăuga. Aceasta din urmă trebuie adăugată treptat. Punem o lingură de făină, amestecăm până când este încorporată și vom vedea care este consistența compoziției. Dacă doriți o compoziție mai fermă, mai groasă, pe care să o puteți modela cu mâna, să dați formă chifteluțelor, atunci puteți adăuga mai multă făină. Eu am preferat să adaug decât 2 linguri și să dau formă chifteluțelor cu ajutorul unei linguri, deoarece cu cât vom adăuga mai multă făină în compoziție, chifteluțele vor absorbi mult mai mult ulei în timpul prăjirii. Iar la final, pentru un gust și o aromă cât mai plăcută, putem adăuga pătrunjel verde tocat mărunt și de asemenea și mărar. Punem o tigaie la foc în care vom adăuga 3-4 linguri de ulei și lăsăm să se încingă foarte bine. Nu este necesar să prăjim chifteluțele în baie de ulei. Cu cât vom pune mai mult ulei în tigaie, cu atât ele vor absorbi mai multă cantitate. Luăm din compoziție cu ajutorul unei linguri cantități aproximativ egale, după care le așezăm în tigaie, în uleiul încins. Putem să le și aplatizăm ușor cu lingura, pentru ca ele să nu fie foarte groase și să rămână crude în interior. Le prăjim la foc moderat, aproximativ 2 minute, 2 minute și jumătate sau până când se văd rumene. Apoi le întoarcem și pe cealaltă parte și le lăsăm să se rumenească. Când am prăjit chifteluțele pe ambele părți, le putem scoate din tigaie într-o farfurie unde am așezat și hârtie absorbantă sau hârtie de bucătărie pentru a mai absorbi din excesul de ulei. Continuăm să prăjim și restul chifteluțelor exact în același fel. Iar acum haideți să vedem și rezultatul final, să vedem cum arată chifteluțele la interior. Sunt foarte fragede, suculente și au un gust extraordinar de bun.
Le puteți însoți cu un sos de iaurt sau pur și simplu cu un iaurt natural. Sunt extraordinar de gustoase. Dragilor, până aici videoclipul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut această rețetă de chifteluțe. Acesta este modul meu de a le pregăti. Sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și vă aștept și la videoclipul următor. Numai bine tuturor!